Salut, dragi prieteni, sunt Claudiu, bine ați venit la Video Expert Tutorial. Astăzi vă voi arăta un site unde putem să vizionăm filme legal, putem să ne uităm la emisiuni legale, putem să ne vizionăm și posturi legale. Se numește Voyo News, Voyo. Căutăm pe nenea Google Voyo sau pe voyo.ro direct. Avem Voyo în exclusivitate și în direct. Primul pas pentru a intra pe acest site este să ne registrăm la ei. Însă vom întâmpina și puține probleme. Introducem utilizatorul, parola, confirmare parolă, adresa de e-mail, sexul masculin, data nașterii, ziua, luna și anul și dăm că sunt termenii contractuali și să ne trimite prin e-mail ocazii. Voyo este făcut de către compania MediaPro, de la cum ar fi Pro TV-ul, cum ar fi Pro FM-ul și multe altele. Introducem codul CAPTCHA. Însă, pentru a beneficia în continuare de acest site, ne oferă 7 zile gratuite, după care 3 euro pe lună pentru a vizita nelimitat, pentru a vedea nelimitat filmele la ei și emisiunile și tot ce ne interesează. Acum intrăm pe e-mail pentru a activa contul de la ei, care ne l-au trimis pe e-mail. Vedeți, voyo.ro, activare cont, ne dă o adresă unde ni se solicită un cod și care acest cod prin acel link se introduce automat. Și aici ne dă, aici e mare problemă, încercăm Voyo abonament timp de 7 zile, dacă nu să ne facem un abonament direct. Însă nu prea se poate, hai să dăm pe încercăm Voyo timp de 7 zile, dăm pe prima. Dăm pe cumpără, dar însă nu prea putem să facem mai nimic, deoarece ne trebuie anumite conturi bancare. Însă vom mai încerca încă o dată să vedem altă metodă. Dăm pe la Făți abonament, încercăm pe telefon. Ne spune că nu este Cosmote, este doar Vodafone, Orange, cam atâta. Voyo este destinat pentru cei care vor să urmărească pe internet filme, seriale și multe altele, totul legal și simplu, costând doar 3 euro. După cum vedem, cantitatea ne costă 13,58 de RON. Pachetul acum ne recomandă să introducem datele pentru a primi prin colet poștal comanda. Vă mulțumesc foarte mult, a fost Claudiu la Video Expert Tutorial. Să sperăm că veți profita de acest site cât este timp acum, fiindcă este foarte ieftin să vizionăm legal în ziua de astăzi.